Bună ziua, vrăți mutritori! Meca vini toamna și noi, hoparda cu ea, ne turnăm iara cu bairul nostru de mobeți armânești, după ține de năsim niheam vera, ta să ne discurmăm. Mi hârsescu că dăm iara cali la mobeți la armânești, este 3 luan de mobeți, a hurhim tu hinar dau ni un sprihinghiți, și noi meca pare ti ni pistipsari că avum că tricu ahântu chiro de atunci și că avum ahânță oaspiți, tricum din nou zăs din moabeți, ne apruchem de sută, așa că ne hărsim mult și vă hristosim că tot n-a îndrupât. Și azi mi hârsesc multul că ahurhim nou lubair de moabeți cu domnul Rapo Zguri. Domnul Rapo Zguri este dascal la Universitatea de Tirana, Toarbinușii, și lucrează la Departamentul de Jurnalism și Comunicare. Are adrat studii cam hândoase, tu naua medie și jurnalism online, are bițită și sculia doctorală, are adrat cursuri, tu văsile bâneața maș Canada și Anglie și tu alte multe locuri și la parte și la multe conferințe, tu zânata a lui. Și este membru de tu dauni 11, tu observatorul european de jurnalism. Și sigur care adrată lucru multu ahândos și mare de multu chiroș tu lumea armânească. Cum este, zicem, paradigmă că de anul 1997 este prezidentul, fu alepto atunci, prezidentul Asociației Armânilor de Tirana. Și tot nuară tot na andrupă tuți sfați pe lumea armânească Toarbinușii, are iar fu și protlu editor, și asta protlu editor la prota Fimiridă armânească de Toarbinușii, a cărei nume este frăția, așa că tuti lucrurile este. Niheam te lumea armânească, niheam te zănate și niheam te minduierile lui, te ghinitorul nostru, va să zburăm azi cu domnul Rapo Zguri. Gine venit! Gine vi aflai. Și cum mult este chemare, faceți un lucru mult bun pe armâna mea. Așa minduim și noi avem nădia că este lucru bun și mi zi așteptu să ved si destiniti partea asta de lumii online, că ta asta și noi vrem duchim niheam să sibă lumea armânească și limba armânească și tu internet și tu Facebook și v-ați vedem că asta este zânata ta, este cu multul curioasă să ved cum veți tiniți poate să dar armânii pe partea de online. Ama ninti de asta întrebare, vreau să ahurhim moabeta cum adrăm noi de aradă când o întrebăm oaspeții niheam de taifa lor, de eu sunt. Mine este faptul de una horă de Elbasan, la un nie 60 dau. Prinții ei sunt de Moscopole. Noi pe Arbenisei zicem Moscopoia, noi armăi zicem Moscopole. Și eu știm că este Moscopolea, este tihi mare, tasește de Moscopolea. După anii 1960, familia ne-a trecut la este horă de Elbasan. Horă se cheamă Kosova. Nu are legătură cu Kosova alantă. Este o horă mică, tu centru de Arbeneșii. Și acolo eram până când mi feci de 14 de ani. Și de apoi, după 14 de ani, vin la Elbasan și la Tirana, și aflăsi școala gimnaziul, gimnaziul și după gimnaziul, de apoi universitate. Prinții ei sunt doi, și Nicola și Florica, sunt doi Ica, scurt, aliata mea, sunt doi armâni și noi avem tihi mari, noi ca femeia lor avem tihi mari, ți ne crescură doi prinți, ți era doi armâni, ți avea tu inimă și tu suflet un dor mare, ți femeia lor învăța limba armână. Și din năși, și de papă, și de dada, noi învățăm limba armână. Aveam și un altă tihi mare, și tu, idea horă, noi eram lângă alte, vreo 300 de case de armâni. Toți de adun acolo și până la 5-6 ani noi nici nu știam limba.
al lucru. Zburam, m-aș rămânești unde lanț, că eram toți la una așa parte de hoară. Eram toți armeni de duni și mi-a ajutat ta să țin limba. Jen m-a făcut de la pasprățați de ani și ora spare când am chiarută puțin limba, că când limba nu se folosește, chiar. Mine am un așa pistusere că nu am chiarut. O țin niga. A fost și grim da dum cu un dialanț și tora este interviu. Este acea care are simasima mare, este să susținem limba. Aici este are simasima mare. Și după se poate să facem diaua și mă înclo. Dar să îndrăgem limba, zicem noi, dar să improvăm limba noastră. Aici este un alt problem după. Voi aveți un rol mult mare ca redacția voastră și ca emisiunea voastră și limba armână să schimbă globalizată. Să vadă omul iuțidoi schimbă. Și aici are smăsie mare și aici este o prioritate ce are media online. Media la web. Prota putem să ajungem în România iuțidoi sunt. Și aici este un mare gheț vine cu tehnologia cea nouă. Și de apoi putem să avem canalele noastre de comunicare, ce sunt a noastre. Noi nu așteptăm tora ca să ieșim la televizor de stat, mai nu vrea să ne scoată. Noi avem posibilitate cu internetul, așa cum este emisiunul la vostru și alte emisiuni, ce avem noi de radio, nu avem de video, așa ca voi. Și avem aici caneurile al internet, și putem să le folosim, să zgrim de cauza noastră, să ne legăm un dialanț, să schimbăm experiența cu un dialanț, să fac la una horă, să fac armei la altă horă, cum pot să facem toți de adun, cauza noastră să neagă mai înainte. Așa este și sigur că și mai mult o angreacă zboarele atali, tațea că tu zânate asta lucrezi, știți, este jurnalism online și știți, sunt în mediile sociale și cât mult o angreacă ea tu bana noastră de ază. Vreau să te întreb, tațea că cum ghini zicești, este de simasei să știi, armâni unii de lanță, ți-a dară, tu, ca fi crat, că câte vrăoară armânie de tu un crat, nu știu, multul ghini ți-a dară, țibilei au armânie de tu altul crat. Așa că vreau să ahurhescu, m-a spus să ne zăstini niheam cum, care este, zicem, hala, situația a armânilor de tu arbine și prota cu limba, că de limbă zicești ni prota, să zburaște, armânești, cum să zburaște, țiminduiare ai. Așa. Noi, tu arbenești, avem un tihiorut, pot să zicem, că amintem la hora ța cam aftohe dit Balcan și dit Europa. Și aici nu este un problem nic. Ce nu este un problem nic, că după ce scădu comunismul, la 1991 au arbenești, omii, ca toți și armenii de adun cu toți arbenești, erau mulți ftohi. Nu avea până smecă. Până acolo nesu lucru. Și de aici mulți de armeni fugiră tu Grății, alți tu Germanii și alți tu alte core de Europa și pentru America. Și aici deschis un problem mare, că armânii a lăsat locul a lor.
lăsară casele, lăsară horile lor și se duseră tu senecteată să te scoată până de gură. Mulți din us nu se turnară. Casele nu le vândură. Iar ninga ma acolo acasă, tora nu se avde boațe de om. Și aici este mare problemă. Vedem la horile noastre, tora vedem nescânți de păpenia noastră, de moșile noastre. Și o corăție avea una nighe de oameni, tora are maș 100 de oameni. Toți mai mulți sunt tu emigrațion și alți fugire după că se bă mare, vine la Tirana, la Ghirocastro, la Amvlona, la Corceau, că posibilitățile sunt cam multe tu că se bă tora și nu mai noi, mai fugire și arbenește de horile lor. Și dinainte de la 1990, 70% de populație ale arbeneșii beneată hoară și 30% beneată că se bă. Tora este aiundra. Tora 40% benează tu hoară și 60% benează pe mare că se bă. Și așa cum este Tirana. Și aici deschis un problem că este un soi de emigrație internă. Ginmati noi Armenia ar fapt un rol, nu rol bun. Că fugirea de acolo era dadun. Fugirea de acolo eu putea sugra limba fără întrebare, fără rușine și fără frică. Și vine tu costum cu să bă mare, lor una casă, la un palat mare, și este una casă namsă de 100 de case de lanț, și nu sunt armâni. Și zgrastă limba română și ahtând efcula cu un grab pe hor este cam desu. Noi avem istoria noastră. Proția armeni se asimilară de arbeneșii, sunt armenii ți arapet că se bă. Ea spunem, este un că se bă mult mare și vechi, se cheamă Berat. La Berat este un castel, nu știu, avem verbor, un castello, la zicem pe limba mare și tot este castello namsă, toți ara armeni. Istorienia ței Xenie veche, ți ara 150 de nighe, 150 de ani măninte era tu Berat, spunea că este mahala ora întreagă de armeni. Mas nețază, ei sunt ciuruți. Poate acei cam aușie spunți noi de răzătină, eram rămâni că papuia nostru, grea rămânește, inima tora noi o ciurum și poate ști vărzbor, cum ești, ahtându-ți, și poate ști vărzbor ți-a răvzată de păpânia lor. Și așa tora și cu rămâie ți vină la alți mari că se băi, ca Tirana, ca Cavaia, Durăs, Amvlona, Ferca, nu zicem Fier. Și aici de parte cerură cam control de lanț. Se asimilară cam control, că este mare presiune de asimilare. Presiunile sunt de multe soi, mai este și una, ți mine iar este să o chem naționalismul consensual. Este un soi de naționalismul consensual, țitini mai este că ești arbănești, mai este că grești mași arbănești, mai este te faci ca tu te alanți, ei te bagă pe logării. Mai este că te spui de-apoi, te vede altă soi. Aici este acea presiune nevăzută, ți joacă mare rol.
mare rol de asimilare. Și aici este emigrarea internă, cum pot să zicem, și aici este nam să determine și aici are juca rolul a lui ta scade în cheamă numărul al oamenilor, al armenilor ce gresc azi în limba armenă. Și un alt problem este că oamenii se duc că să bei, femeia lor are o rezistență și nu va zgrastă că mi-a rădă soția mă zgrest cu tine. Ei sunt cele mei, sunt niți. Ei nu aduchesc. Ea este ei. Și nu poți să zgrest fără de altă. Că ei ahurșesc plan după nu că se arătă soția ei cu mine. Și aici este un presiune psihologic mare. Și de aici rolul tora tihia noastră sau rută este cât că mai puțin sunt cele mai iernițe ce gresc armănești. Noi la 1900 aproape, la anii 1900, Xenia ne spun că eram aproape de 200 de mii. Aici atlasul demografic este tipusit autoorbeneși la anul 2010 spune pe după izurile americane, spune că tuarbeneșii sunt 130 de mii de armeni. Noi înșiși avem măsurată toate hoarele, toate oamenii ce sunt tuarbeneșii. Și noi, armeni, ce gresc limba, ori ținută limba, mai și alți ce nu ori ținută, mai ce spun că sunt armeni, și noi știm că sunt armeni, sunt mai mult de 200 de mii. Mă țiți față, la măsurare, avem mari probleme. Tora este una misurare, nu? Tora este una măsurare, ia față, aici stă una măsurare. Era și una măsurare, 10 ani, mă înainte și la casa mea și la părinții ei, ți i-am apropiat. Nu vină. Nu vine cană, nu întrebă cană. Nu vine cană că-i zes ralanții aici sunt armeni. Deci ce sneți? La este măsurare de este an avem un alt mare problem. Așa cum pățea Hristos goci, snesraco și intrară în casă și fețără toate întrebările și nu întrebarea mai știe etnia. Măi, zice Hristos, cum întrebați etnia? Măi, nu avem o adățeață, cior. Se rabă, cum poți nu aveți? Eu aveți acolo? Nu știu, așa ne-ar zis. Nu? Zice Hristos, mine nu poți da interviu, mai este că nu mi întrebați etnia. Prindu să aveți. Avea un așa ca un laptop mic, așa, un iPad mic. Yeah. Zicea, ai aveți, mai este că bați un click acolo, nu lucrați aici. Era programat știuți la iPad, dar nu lucrați. Dar nu întreba aici ficioare și fetele ce sunt, dar nu întreba etnia. Și este un mare. Și fetele îți dați ei maninte și scoasă la România pe 7.000 de ani. Așa, și este mare. Mire pot zice că Armenia are jucat un rol mare în istoria de Tarbinișii. Noi ajutăm mulți armeni din București, ajutăm mulți ca să sfițeam alfabetaria, cum zicem noi, alfabetaria de prota, cum avem un zbor noi. Mindescu că desești gini, vrei să dară prota, cum zic, prota ca... Carte de învățare limba. Da si învățată limba aia. Ați viață prota când cele mai sunt niți. Și era Armenia ți fețele prota alfabetară pe limba
arbenezi. Și mulți din ești lor parte și știi la aici renășterea, cum se numește, de arbeneșii. Și de apoi mulți de Armenia era la parte de guvernamentul de arbeneșii. Mulți sunt mari actori, mari cunoscuți de bancă, de economie, de mulți are business mari și avem fapte mai bune de aici de hoară. Și tu, aici optică, mine zic că arbeneșia și arbeneșia are un borge mare istorică de armeni. Noi nu căutăm ceva. Căutăm să ne cunoaștem că him un popul, si bănăm de adun cu naș, ma un popul si avem limba noastră, avem și etnia noastră. Si mă căutăm să ne facem stat, nu căutăm să ne facem stat, eu să ne facem stat. Si mă căutăm să facem revoluție, nu căutăm revoluție. Si revoluție, pot spune. Căutăm ahtând puțin, să ne cunoaște carmeni, și să ne alasă zgrim limba noastră, susținem că nu este valoare mai de noi, este valoare știi arbeneșia și toate hoarele din Balcan. Tot contribuțiile are dat Armenia sunt și este un mare valoare de toate hoarele din Balcan. Știați, mine zic că aici este un naționalism mult primitiv. Aici soia din naționalism, se le vede, Armenia, așa, este un naționalism primitiv și nu ajută. Nu ajută să intre arbeneșia în Europa. Nu ajută arbeneșia să facă ca Europa. Ea veți să facă să față Europa. Țan toate limbile ți sunt cerute. Toate le țan pe bană. Le țan ei, toate limbile sunt cerute. Nu are ver intenția ta să chiară vreo limbă. Are intenția ta să le ținem toate, că sunt toate de valoare. Noi nu avem avut vreo problemă. Eu avem penat. Toate hoarele și căsăbăile de arbeneșii, Armenia era cei cam lucrătorie. Era cei oameni cu fără zboare. Nu era oameni de conflict. Era oameni de pace. Nu era oameni ce scutia dufechea. Era oameni ce prota lucra cu zborul și cu mintea, nu cu dufechea. Și avem ajutată și ce clima schimbă una climă bună. Avem ajutată la toată populația, cu semplul nostru, să schimb una comunitate ce vrea mai pace, irini, cum zic, pe limba greacă, peace, cum zic, pe limba engleză. Aici te vrem, aici te căutăm. Nu este ceva mare și nu este ceva ce nu poți să fac. Dzeni îndau zboară de precunoștarea armânilor de statlu, de cratlu arbines. Știu desea că se gine că arbenușia precunoscu armânii ca mileti tu arbeneșii, ama voi sniți niham că are îmi pare una de afurau hits precunoscuți acolo him, precunoscuți acolo ca mileti îmi pare etnică, e cum? Zână-tine niham contextul. După ce scădzu comunismul, noi acurchim să ne adunăm toți de adun, facem prota conferință de la 1992 și de la 1991 acurchim să ne adunăm și căutăm să ne cunoștem ca un Ahoria, comunitate Ahoria, ca una populație Ahoria.
Și lucrăm și nesum și la guvernul și la toți și facem suțata noastră cu multă adunare și cu mult așa tu cathică să băși, tu cathicoare. Și rezultatul lui lucru arată aproape a unii n-au 198 și nică noastră te prota oară nu ca minoritate, nu ca minoritate etnică, ma ca minoritate lingvistică și culturală. Ghin mai este nu spune realitatea. Aici este ca să te ascunzi după țetul tău cel mare. Nu poți să te ascunzi. Că noi nu himaș minoritate culturală și lingvistică. Noi avem și etnia a noastră. Știați, câftăm și de la comunitatea europeană și de la bine și să ne cunoștem. Și după niscanți ani, la legea ța nouă sfețitor bine noi ne cunoscură ca minoritate etnică. Când? Știm ca minoritate etnică. Aici știi cum sfeți acest lucru? Acest lucru sfeții prota oră ne băgăm la documentele se făcea beneșia de comunitatea europeană. Făcea raportul că noi eram candidat, hoară candidată, să intram tu comunitatea europeană. Și la aceste cărțile, raportele, astum să era rezultatul de presiune ale Europei, astum să de protoară noi niscărare așa ca comunitate etnică. Și de la un raport, la un alt, la un document de stat, și când se feți legea de apoia 3-4 ani înainte, când se feți rănăscante Alexer legea, noi ne scură și tot aici minoritate etnică. Aici este un lucru bun. Aici este lucru bun că prota oră prindita să ne cunoască la tu legi. De apoi este problema cel mare să ne cunoască tu realitate. Că mai este că ne cunosc tu legea, tu realitate nu ne da îndreptatea să ne spunem la măsurare. Aici este de apoi maș una lege tu carte. Este maș tu carte. Aici nu este băgat pe bani, nu este. Știi, aici este, avem tora sfida ța cam mare, aici cunoșterea ți este oficială, să depunem ca cunoșterea tu realitatea de catățu. Asta vreau să te întreb, nomlu de precunoșteare armânilor. Cuți vă ajută, alexiți-vă pe partea de limbă, zdățem, u băgătul tamam și limba, are-ți-va vără acțiuni ta să andrupască limba? Ți să alexi? Puțin sunt alexit. Puțin sunt alexit la staționul al 2 al televiziunii de stat. Se deschise ferida de una emisiune pe limba românească. Tot așa și deschise la filialul de televiziune de stat care este Eurocasta, deschise și una emisiune pe limba română și acolo. Și aici emisiunea era o oră tu stămână. Și sunt acei de Eurocastul țin ninga, ma ca este problema? Problema este că deschiseră calea să avem un emisiune, ma nu băgară niciun pe lucru. Nu
băgare finanța. Nu dzăsără că este finanță, este atât prad sunt aici lucru. Și deschisă un lucru, dzăsără ficeți cum vreți voluntar. Noi când să avem fonduri, astum să ne-au luați fonduri. Și aici este mare problemă. Este un an jumătate, dau entoră ți deschisă și nu are așa fonduri separate, dar schimbă de limba armană. Și aici mă lucrăm, este un alt lucru mare și un alt sfidă mare. Un alt bun lucru ce se face este cu facultatea de limbă xeană și de limbă regională. Facem un așa, cum se înseamnă limba, agrement, una de acordare cu facultatea ca să avem un curs acolo pe limba armană. Și deschisi și acolo este o problemă. Statul nu bagă fonduri de astea. Și aici vrea spune-ți, nu este serios statul când ia este inițiativă. Aici că vrea de arihina să ajute Armânia mea prinde, să ajute și cu fonduri, cu finanță. Ți ficiorii și fetele ți lucrați acolo, zi și puțină un part-time, cum zicem. Un part-time, un așa salariu, să să aibă de... Că nu poți să lucrezi tot eta fără salariu. Un alt mare problemă nu este văzută la lege, este reprezentarea politică. Armâie ca oameni de știință, oameni de business, oameni de la instituțiunile, de la toate instituțiile de arbineșii, și joining ce sunt, iar apropiată toate partidele, la toate partidele a estimările, sunt 2, 3, 4, 5 armâni cu răgetină armână. Mai ei sunt parte din partidul lor și nu este că se spun că armâni și nu este că scolată boția de armâname. Acolo la Parlament eu sunt. Gresti membri de Parlament. De aceea, noi vrem, așa cum face România, ți are reprezentanți, așa cum se face la Kosovo. Și la Parlament sunt niscante locuri prevăzute de minoritatea. Și la noi, prin să avem dreptatea, 1, 2, 3 locuri prin și băti Armânia. Un locru prin și băti Alanț. Îi dau 3. Așa? Și așa este sigur că noi avem reprezentare politică la Parlament. Altă soia nu se poate. Alantă dapoi este propaganda, este farsă. Este farsă. Nu este un lucru bun de noi, de Armânia. Știața, bine, și când zborăsc cu Armânia noastră, și când eram la Consiliu, să ne adunăm tora la Ohrid, noi prinde să insistăm și la Cathicrat iubănăm să avem o reprezentare politică ce schimbă nu așa cum pot zicem, nu în modul facultativ. Yeah. Schimbă șcărat acolo. 3 locuri sunt, așa cum sunt la Croația, la Croația. La Croația sunt 3 locuri de italieni. Italieni de Croația dau hore niți. Sunt mași, dau nici 500 de italieni și ar 2 locuri la Parlament. Aici este schierată la lege. Italienii dau locuri la Parlament. Așa doar bine și alte minorități au locuri tu Parlamentul? Partia al grecilor
Ei sunt mai organizați și aveam manintiși 2-3. Tora nu ar nică, unul ți poate să aibă, ți poate să ia, unul, doi, sunt de acei ia dit cooperațiunile ți fac cu partiile țele mari. Aha. Ma ei sunt ca reprezentanți al Greciei. Mai Grecia are un la Parlament, are și ei la alte partii, ma nu sunt ca reprezentanți de la minoritatea greacă. No. Vreau să întreb și să limpizăm, că tine să ești mult limpid, armânii torbinușii fură precunoscuți ca minoritate etnică, ma ca armâni, nu ligați de altul crat, nu ligați de România, nu ligați de Gărție, nu ligați de ei ca minoritate a lor, independent, cum să zic. Ei sunt ca minoritate independent. Eu, asta... Nu are legătură cu alt stat. Fără să aibă legătură cu altul crat. Asta vreau să te întreb, dar că asta se leagă de una întrebare ți o băgă tora domnul Dini Trandu și vreau și mine să te întreb, valileg dau la întrebări niheam, vreau să te întreb cum vedeți tine evoluția de Tarbinușii, că masa că si gini, fu un chiro, eu armânii de Tarbinușii eram împărțiți niheam pe dau cumați, care zduchea mai mult pe partea gărțească și care zduchea mai mult pe partea românească, dito armâni, voi zic. Și pe narga, spari că fitrusi un altă cumată de armâni care zduchesc cu armâni, fără să mutrească ni la gărții, ni la României. Și vreau să te întreb cum vezi evoluția asta. Și după aia v-ați zic și ție întrebare, băgă domnul Dini Trandu, ti mobete asta. Noi, ca comunitate, ca popor, noi avem legăturile noastre cu toate hoarele din Balcan. Mine nu pot să zic că Armenia de Tarbineșii nu are legătură cu Grecia. Papua în el iara ne zicea leară sa cu oile și după viara vina Moscopul. Nu aveam legătură. Ma eu ți doi eu aram armâni. Avem legătură cu România. Este limba în cheamă propria, așa cum este și limba italiană. Poate limba română este puțin cam apropia, că este rezultat de latinizația de un chirol, de una perioadă istorică. Deci de aceea limba noastră este cam apropie. Că este una latinizație, e una veacă latină țihine de una perioadă. De aceea este că noi nu avem faptă istorică, ți schibă români ți sabă venită la Adriatic. Altă este așa istoria. Istoria spune că mulți armeni sunt duși români, dar nu români ar venit au. Tu ar veni și nu se cunoaște. Și istoria nu le cunoaște. Și de aceea noi him au de mii de ani la locurile noastre. Și au și la Macedonie și la Gărții. Aici sunt noi, este un lucru mare, este lucru de istorian, nu este tealanții nu cunosc din istoria ca știință. Este un lucru mare ca să probăm ce him trachi latinizați, him balcani latinizați, și him dit imperatoria romană care ar rămas să nu limba. Aici este problema istorică de care nu ne luăm noi. Noi avem Tora faptul și faptul spune-ți că Balcan este un popol a căruia este una limbă originală, are o etnie originală și aici sunt armâni. Așa. Aici este realitatea și
Ni stătem, cum zic bine, la realitate, să nu zburăm. De apoi, legăturile cu un crat și cu alant, eu sunt mai multe și politica față lucrurilor. Ma mine știu că Armânia cu toții niscant din nas pot zice că ținoi him de o origine, de migideea care este migideea, este tu grție azi. Că a noastră vineră de acolo, de migideea. Ghidma, când intrei ți ești, mine este armân. Și tu ți armânie, când când ne adunăm unde alant să spuni că armâni. Alant era apoi jocuri de politică și jocuri de interesul concret. Vezi spus, era foarte mult tăftohi arbenișia și armenie de arbenișia era mult tăftohi. Și aici nu este problemă maștă arbenișii. Minitor aveți și tu Macedonie, Armenie de tăi. Ved că sunt niscanți. Noi avem frații a noștri de Grății, ne adunăm de adun, jucăm de adun, zborăm și cântăm pe limba armână. Avem legătură, avem oameni de a noștri acolo. Aici nu se face, aici este realitatea. Ne adunăm ca armâni. Eu ți doi him ne adunăm ca armâni. Așa este, angracă mai multul, de tot talante lucrurile. Zici că vă să o întrebare al domnului Dinitrando, care zice cum vezi propaganda ale României, toarbinoșii, că ca tinerii armâni să spună că România este patria mumă, ta să da bursi tu facultate, tu României. Cum o vezi, întreabă domnul Dinitrando, cum o vezi propaganda asta? Zic că nu este un propagandă așa orchestrată, una propagandă deschisă. România și alt craz nu lucrează așa in public. Ei lucrează cu oamenii lor, sunt niscanți oameni, se duc la una ambasadă și la altă ambasadă. Și to este raste, sunt niscanți, to este ocazie, sunt niscanți, sunt legați cu ambasada română, știe interesul lor de apoi, caftă-ți niscanți tineri, vrea să neagă studii tu Românii, se spune că sunt ca români. Ma și ei când se spun ca așa, ca români, se spun nu cu suflet. Haide, avem un interes, luăm una școală, toată, și bine, nu presusesc că sunt mulți care faptă școala și noi prinde schimb așa, să cunoștem este buneață de Românie, că oamenii neștră fețără școala, coși vinără, sturară înapoi. Și mai mulți din нас n-au zăți ținți de нас, neștră armeni și sturară armeni. Nu este că văr din нас. Toți ficiorii și fetele noastre ți avem, ce sunt toate profesiunile, ne adunăm cu noi. Și se spun că sunt armeni. Sunt armeni. Doar propaganda poate face lucrurile lor, dar mine ved realitatea. Mine ved realitatea și mai este problema este la 3-4 iști, nu are oameni după naștere. Ți are fapt un suțată de un interesul al lor, sunt legați cu ambasada din România și ea vor fond de acolo și mine nu presusesc că are fapt, are jucat un rol serios tu realitatea armeni. Aici că si. Tot domnul Dinitrando ne zicea cum să facem să-i turnăm tinerii români de toarbinoșii cu fața cât armânami. Ți poți să ne ajută. Așa este. Prota ora tinerii armeni prinde se aducem toarbinoșii. Fudziră. Fudziră.
Ці спуш. Масти тут фрате дини. Масти тут стора ландо поч йорай тine. Ці спрзас дєйма нинтіна донам кутінер армень. Тора афлей ара вere 500 de Armenia codatu. Tora nu sunt maș 30 de moșiși de ușaco, sunt adun. Și nu are ma tiner. Ma mulți fuziră tu Grății, tu Germanii, tu Anglii. Și puțin își vine și câteva că se băile estimarli, tu la Tirana, la Amvlona. Și aici este un sfidă mare de noi. Noi zicem susținem limba, ma care susținem limba? Noi știm limba, ți limba. Noi susținem limba, vrea spune, da, să petreți limba de la una generație la altă. Susținem limba, vrea spune, ți niclu, când se face, când se aminte un femeie nic, se acurgeastă în viață limba armână. Să aibă propria măsa statusul ți se grasă rămânești. Așa, mai este că măsul statusul a făcă bănarea 50 de ani tu că se pău chiorură și ei. Limba și de-apoi este mare sfidă, ta zicem realitatea, frate Dine și toți frații. Aici este una sfidă mare de noi și cum o să ținem de asta. Că cât e rolul, atent, ma puțin, sunt niție ți gresc rămânești. Gresc rămânești, zicem, noi armânești. Ideea este. Și este o problemă mare. Dalicia este o problemă mare. Noi ne caftă. Mine când ești dus la Ministerul de Învățare și am spus că ți nu discutăm în școală de armeni, un curs de limba armeni. Noi, fițeți-vă, ținți zații cele meni, la unde poți să discutăm. A sunt? Ținți zații? Nu sunt. Nu este nici. Nu este una idee ta noi zicem că nu spații, că sunt hoare ninga, eu sunt zații hoare, 50 de hoare, poate și 100 de hoare, eu se află ținții zații cele mai niți sunt acolo. De aici noi prindeți facem una hartă, să știm numărul că sunt și cu aici hartă și cu aici număr și cu numele de cele mai sunt armeni și ne dăm la ceverniță și ne dăm la minister, acolo și spunem, la este o hoară, avem aici de apoi, prinde să avem și dascălia noastră. Aici este o altă problemă. Cum poți să facem dascălia? Dascălia se fac cu cursurile la universitate. Cursurile la universitate ți le deschis noi. Ți fetele și ficioria ți nu știa yine în viață și de-apoi să facă și aceste cursurile de limbă. Ginema Civernisă nu da fonduri de cursul și acest curs azi este deschis. Este formal, este deschis. Ma nu aflăm un om să lucrează tot eta așa pe bază voluntară. Așa. Este de tot ți așa este că are una parte de problemele astea ți sunt unii ma grele ti noi tața că him ma pțâni că limba schiare mi minduiam când uțai că știu de alți oameni care au idiabilei cu limba teaței maniții când us duc tu altul crat. Aveam avzăt de una doamnă de Spanii care zicea că ei cumpănează tu Anglii
fcioria ei nu mata zburăs cu spaniolă, nu mata zburăs cu limba ei, tațea că le esti malișor pe anglicheaști și nu sa câță, nu învițară, a că spaniola este o limbă aia hânti filme, aia hânti cărți, ai multi ți poți să filisești ta suțâni și tot câte văroară schiari, tațea că Cilimel nu înveață, ficioricul înveață, maghini limba ațați uzburăscu și alanță ficioriți din inga el. Și vas aici că simt că una parte din bileile este nu sunt umași, ti armâni sunt ca fioară când ai una taifă de una limbă, ți smută tu altul crat, este cam azoris da largul limba. Ama una parte de probleme de alihia sunt cam greality noi, tațea că himapțâni, tațea că statutul, zicem, este cam tu un crat este de una turlie, tu altul crat e de altă turlie, așa că una parte de probleme sunt magrale, una parte sunt și la alță. Nu va să chirem nădia. Așa este, așa. Nu prindeschim optimism, are lucru, ma e bine vreau să ziceam că este ghețe, să nu cuftăm stepsul maș la chivernese. Yeah. Să vedem și stepsul ți cade la noi și stepsul în el. Mine chiar mult chero te lucru în el și puțeană chero iar mâine te suflut în el, te lucru, te armâneam. Așa, prinde să aflăm cât cam mult chero ca să știm de noi. Avem aiurile noastre, avem problemele noastre, ma prinde să nu agășăm și să aflăm cât mai mult chero ca să lucrăm. Și una adunare simplu la una cafenie, acolo ajută mult. Ajută mult. Ne adunăm ca armeni și ținem limba noastră, gărim cu un dialanț. Așa, una adunare ajută mult. Ma să te aduni și o oră tu stămână, este nega ca maghin. Și aici este o problemă mare. Și alant problem ți mine vreau este chirolul și este momentul. Așa cum faci un protulu film pe limba armenă cu Toma Enache, cu marlu Toma Enache. Mult respect Toma Enache. Așa cum are fapt oaspețe a noastră, alte lucruri buni de toate cratlere, așa cum avem fapt teatru pe limba armenă. Așa cum are fapt Dini, Trandu, rămân la cel genial, cel mare, rămân cu suflet, cum are fapt acea platforma lui pe limba armânească, care este ca un arhiv mare, ți adună tot ce ziceți de armânamia, așa de aceste lucruri pot să facem, așa cum aveți fapt voi cu emisiune, pot să facem și noi, cred că mai mult de aceste lucruri, că sunt posibilitate mare cu tehnologia țănauă. Și tura avem sculată limba noastră pe nivelul de limbă de film, limbă de teatru, limbă de poezie, limbă de istorie. Așa? Prindeți mintuim de aduntura, să unificăm dialectele cele mulți ce sunt. Noi avem ninga niscente noțiuni, niscente concepturi, de care noi nu avem zborul răspundet la pe limba armână. Avem oameni de filologie, se știe, se poate da mântuimea, care este zborul cam bun. Noi pot spune și un zbor de limba engleză, și de limba italiană, și de limba romană. Mai este că nu aflăm, mai este că ne adunăm un dialan, zicem, te este noțiune, te este concept, nu avem zborul și prinde spune aici zbor. Și ne adunăm de gramatica. Cum să lucrăm gramatica? Cum să le băgăm aici verbul al nostru? Cum să le facem? Zicem, ali ar bine și cu dau i, să i cu un.
și alte mari. Aici sunt lucruri de filologi. Și filologia noastră, ora este momentul ca se adună, poate să facem o adunare mai de limba. Crearea ale unei norme literare. Normă literară. Așa cum alanț are dialectul, are și una normă. Italienii are și dialectul napolitan. Are și dialectul de nord de mai jos. Mai ei au și norma literară. Și aici determinășit, așa. Are dialectul lor, mă se adunară la anul 1970, fețără un congres bun, mare, și apofusiră ta scenă una limbă literară. Și fețără și vocabularul de limbă literară, și ludzesra omului, aici este modalitatea cam bună ta să zicem un zbor, un concept, așa. Mine zice că este ce rolul ta să sculăm la un nivel mai înalt limba armână ca limbă de cultură. Și așa ne cunosc mai bine Alanț. Când Alanț ved că noi facem o conferință științifică pe limba armână și nu avem faptă, de vreo oră. Ei spun apoi, nu vezi? Este o limbă, se poate să folosească și tu știință. Așa. Că de la ved apoi că noi avem și o limbă se poate să folosească și politică internațională. Exact apoi aveți, aici are o limbă, că ți-ești nu iaduceam, dar suțeana este limbă. El mai este un lucru mare, nu știu. Noi 30 diși, nu vrați 30 diși, vrea tot Armenia cu Iusan. Tot Iusan. Ei lucrează la lucrurile lor, aiurea lor, mai sunt mult joini, se poate și ajută de Armenamia, de aici de gherul ți mă zburăm. La suțate e fără de suțate. 3-4 fete și fețuri voi în emisiune actând bun. Și poate să facă și alții, să facă o altă platformă la internet, să deschidă o discuție de limba literară, de norma. Cum zicem la acest zbor pe limba armână? Cum zicem la alt zbor pe limba armână? Aici este un gheț, pot să facă și așa un individ pot să facă. Știați, nu este lucru de zați, sprați, de un sud de oameni ce se ia cu societatea noastră, ce sunt membru la Consiliul, aici este un lucru de toți Armenia. Toți Armenia are posibilitatea să dea o contribuție. Nu are să mă nu iarăsește presidentul al lui societate Alan. Aici este un lucru de un om și de Alan Tom. Aici este lucru de identitatea noastră, este lucru de sângia noastră, este lucru de inima noastră. Știați, când lucrăm este ei, noi avem posibilitatea să aflăm cheiuri noi, să dăm contribuția noastră. Sunt ficior, noi nu venim masivă aici. Noi nu venim la adunare masivă aici talant. Măi, ficior, ficeți voi o adunare. Unde e lanț? Și achimați noi. Achimați, venim noi. Iuhiți, ficeți un lucru bun. Venim noi. Îi petrecem noi, oamenii noștri. Vreau să zic că nu poate să lăsăm lucru de armename și cauza ale armename la oamenii ce sunt la societate. Prin indicație și ei fac lucruri bune și are faptă lucruri bune. Acel lucru ce are faptă. Poate niscanți sunt pesimiști și nihiliști, poate schimbe de lucru a lor. Inima mă zveți, nu vinere de tihie, de așa, este ce sfețră doar bine și. Vinere că aveam suțată, mas nu aveam suțată,
nu poți să cunoștea minoritatea, nu poți să discutea emisiunile la televiziune de stat, nu poți făcea este acordanța cu facultatea limbii regionale și limbii exene. Dar să gândeam un curs pe limba română. Este suțata de față, ca instituțiune. Așa? Și de aceea nu prinde schimb nihilist cu lucrurile ale suțat. Are faptă că pătură, nu feți răbun, hai să ajutăm ca să facă camagini. Și de altă parte, cateșun, fără de suțată, are posibilitatea să se ajută. Sunt mult canale, ștora cu internetul, sunt mari posibilități. Noi avem Armenia ți-i bună de Grabova. Deschisă un page, cum zicem. Una frânză. Una frânză, cum poți zicem, de Armenia de Grabova. Alanțări deschisă de cântițele. E așa cum fac aici, așa cum feți voi, așa cum are faptă marile din Trandu. Așa poate să facă și cateșiun. Cateșiun ta să ajută de armânamia. Așa este. Pântosoni are lucruri care se adară și cu maptă împărață. și fără antropomântul de la Crat. Tot ne este imagini cu antropomântul de la Crat. Dar că este altă structură, este altă putere, ama poate și fără. Nu va. Așa este, nu v-am să aștept. Anda nu aprochi, va și să dar. Așa este. Când spun și oamenii alți în afară de suțat pot să ajută, mine nu zic ei iau o inițiativă personală și tot salariul lor se bagă. Ei prinde ziadă posibilități. Sunt de la comunitatea europeană multe posibilități, multe achemiari de proiecturi, dar noi nu avem NGO de Armânamia. Ce nu suțem un NGO de Armânamia? 1, 2, 3, 4. Una de limba, alantă de folclorul, alantă de cântele, știi? Toate ce avem. Noi facem NGO-uri mâini de noce, de fapt, NGO de îndreptațile a omului în general, a arbinășie. Așa nu facem din dreptatele noastre. Și mine e sigură că și de comunitatea europeană și de comunitatea internațională ei pot să ajută. Ironia este că ia fonduri, multe fonduri, NGO-urile care sunt fondate de arbinești și ei se ia cu minoritățile, ei fac un lucru bun, lucru mult bun. Dar nu este niciun din noi dar să facă un NGO, este prag. Noi îi cunoștem mai bine și aici este o soluție bună. Verdi de frații ei pot zice că ce nu faci tine? Mai bine ce să fac protest eu cu suțata la neam, eu cu la Consiliu, este eu cu efemerida, când eram, ce făceam efemerida, mine am aflat este partea mea cum să ajut. Te armânamea. Ca și un prinde să facă și este cam noi era Cristina și un alt fecior, Cristina Anjara, ți fețără una suțată, o fiată armână, mușată. Și fețără scântări lucruri, nu știu tora că ți pot fac, ma așa cum feță Cristina 2-3 ani m-a nintit, așa prinde să facă și alanță. Și alanță, cam noi, și cam vechi. Că de toți este posibilitatea de lucru. Așa este. Cristina Anțara o avem la Mobeti și ne zis, ea multe lucruri. Așa. Aveți foarte mult gen. Mi minduiam tora că zăsești cât mult tu poate să ne ajută și tehnologia pe partea asta noastră, de ținarea limbei și în drepturile noastre pentru Sony. Și vreau să trec niheam și la
la tută starea ta pe partea de dizănati, ta că zburăm de tehnologie și de ți poate ea să ne aducă bun, care vă zic că stănem în limba că him alargu, mea, noi tora seara zburăm, mini ies cu București, tini mindescu că ești Tirana și avem mai stăm obeti și ia stighini, ta că avzăm și cum asună limba, cum zbrăți cu mine și cum zbrăți tini. Ama tehnologia, yiniși cu un pricliu, yiniși cu bilei, ți va să știm niheam cum să lucrăm cu ele. Și vreau să te întreb, ți minduiare ai tini pe partea de, să zicem, fake news, de dezinformare, de etică a internetului. Tațea că internetul este niheam una lume, eu spari că poți să îngrăpsești să-ți vrei, nu lipsește să bați numai și zboarele tale adară un efect, a că sunt tu de lihia, a că nu sunt tu de lihia. Cum vezi tini partea asta, niham ascumtă, niham ni bună a tehnologiei? Oamenii, când cade zborul la internet, se împart la două parți. Aceții se cheamă cyber optimist și cyber pessimist. Mine este cyber optimist. Mine tora noi him la perioada ți avem automobilul. Așa cum sveți automobilul. Sveți automobilul prota, sveți mașina prota și apoi vineră este regulile de trafic. Și mine pe susesc că societatea umană și toți oamenii o să află modalitatea cum să scape de aceste probleme, cum să scape de dezinformare, cum să scape de fake news. Ditora are acurchită toate creaturile ca să zia acele, cum zicem, measures, cum zicem noi? Zicem acțiuni, pe muncănește zicem măsura, acțiuni, mă gândi. Zia, cate și zia acțiunile ca să zbagă pe rada este lucruri de internet. Și torbine și tora se lucrează de aici și sunt trei posibilități ca să îndrăgem lucrurile la internet ca să scăpăm de dezinformare. Prota cale este cu ațație se cheamă pe limba engleză self-regulation. Si media înșiși se regulează, se scoată aceste reguli AIE și se scaftă de aceți lucrează tinești se respectează etica. Adevărul modul este legea. Dar să băgăm una lege cam așa foarte toate abuzurile sunt pe internet. Aici de mine nu este de aici. Sunt mulți politiciani, mulți lideri care de-apoi o să folosească aici ca să puțunează țații englezii zic freedom of speech. Asta vreau să te întreb cum adrăm tasibul mă obține dezinformare, am atât să nu ajungă să nu mai pot să zburăști eleftir, așa că ne-a pândăsit și la întrebare. Ne vrem elefteria de creieria țați mintuim. Și a treia cale este, și este că este cam nouă, este prin media literacy, literația de media. Si vreau să că tora oamenii, de când intră la școala primară, de la anul 3-4 ținții, prinde să cunoască cum lucrează media, cum media creează un mesaj și cum o petrece la lanț și cum poate să cântăm mesajul al media pe după aceea este scrat.
Și cum poți vedem că după un noutate ce este la media, se ascunde un interes. Și aici stă cunoașterea mediatică, cum pot să zicem, ajută mult de aici. Ajută mult. Nu are mare interes elita de aici, elita politică și elita de media, nu are mare interes să oamenii să deschidă ochii. Să oamenii să achicăsească că cum lucrează media. Că ți interesează media. Că cum politicanii folosesc media. Ei, nu interes. Și aceea este un problem mare. Cu multe zori au vorbit și tu România, că mine cunosc de colegii ei, și tu alte creaturi, cu multe zori vrea să bagă aici disciplină a horia, care se numează media literacy, și noi pot zicem cunoașterea ale media. Ei, și aici trei sunt cheile. Ce poți fi noi? Mine zic, un lucru mare noi poți fi cu participarea noastră la aceste campaniile ce sunt contra de noi. Se scrie un limbă, se scrie un așa, articol de Armenie, ți spune gheru bun din aș. Și vezi la coment acolo zboarele camalaiele de Armenie. Prindeți noi himacte și spunem și acolo coment. Mutra, noi nu him așa cum spui tine. Tine prinde-te a cunoști Armenie, dar știi că cai sunt ei. Și om zboruți un contribuție mare noi prin să facem contra propaganda anti-armănească. Este iuțător și o propagandă naționalistă armănească. Sunt oameni orici, care nu vrea să vadă alți, mași etnia lor. Nu vrea să vadă armeni, nu vrea să vadă greci, nu vrea să vadă de lanț. Noi, prin tas, avem contribuția noastră cu toleranță și ca tot. Noi fim oameni toleranți. Cam toleranță de toată lumea. Armenii sunt oameni cam toleranți de toată lumea. Așa cu toleranță prinde și spunem la toți, nu este realitate. Mine am avut cu colegii ei, cu istorieni. Era un dineș istorian de Tarbiniși și avea aflat de unul de 500 de ani măninte și zicea că armenii nu pot spisusești, armenii nu așa, și avea scărată la un articol. Și mine o luai telefon și gri cu nas. Și zici, tine cai câte ani ai căftată, mași 3 zbori urâte de Armenie. E m-a scaft mine, nu 3 ani, mai 3 zări, de zboarele urâte ți-ar zis Xenie de Armenești. Aici este, să sfățăm. Dar să aflăm geile, să nu cuftăm de acele buneți de la un și alant. Să nu cuftăm un eti, să ne fățăm de adunta, să bănăm bine, să cuftăm de aici zbor. Și el, după un alt, după avea scris un articol de un pictor de om mare și zis, el cu origine armenă, ne zicea că armenie noi, cum așa. Și feci mare debat cu noi. Mare debate, noi zicem debat. Și mare debat cu noi. Și tora el e fapteos, șalante sunt fapteos pe cu mine. Cât că ne așa ca om de cultură, ca om tolerant, ne și zburai. Aici este un mod, noi spunem să spunem civilizația noastră, spunem cultura noastră și la comunicare. Este un contribut mare să prindă suficient. Cate și una acolo lucrul lui este.
Așa este, și asta e este ceva mult direct, cum se și știni. Nu direct. Uh, Mie mi-ar să spres direct. Nu. direct. Așa este fapt, știi, mama mea. Nu pot să zic, nici când zic că nu este bună. Si ești așa, timine este mult bun. Toți oamenii sunt așa, cam bună sara lumea. Cam bună sara din ea. Mi torno niham la tehnologie, da taka aki kasi ka ești niham optimistu ti naua tehnologia, ma vrem să te întreb, avuși vâr oare la facultate, la universitate, vâr studentul ți dea di un articol angrepsit tahadiel, ama angrepsit di chat GPT? Chat GPT? Avuși? Acurhiră toraș la chat GPT. Acurhiră tora ginma, mine eu cunosc gini tehnologia și la mine nu pot să le facă. La lans nu pot să le facă, că mine le cunosc mult efcola care sunt fapt la chat GPT. Ma a fost him la este nouă tehnologie, când ne mintuiam azi să ne scanti lucruri nouă tehnologie pe inteligența artificială, și mă vedeam tora că inteligența artificială poate să creează un comentator, un moderator când este nou pe internet. Yeah. Ți pot schimba un om, ți grește pe limba română. Mm-hmm. Așa, nu avem oameni. Pot să aflăm la inteligența artificială. Sfițem și nu fițem textul etimă, mai este sunt niscante lucru mai mult de poeta să dupunem limba noastră, ta să cunoaște tehnologia, ta să cunoaște inteligența artificială. Este lucru ți vrea chiroș, vrea să niscante prați, vrea nu niscante, mai vrea multe prați, ma așa cum ajută Salanț, poate Europa ne ajută și noi. Să folosim și inteligența artificială pentru interesul nostru. Lucrul este să nu fim pesimist, că aici este inteligența artificială, este fundul al Dumnezeu. Noi este cum putem și cât putem și folosim interesul nostru. Aici este. Ți pot să facem lucruri bune cu tehnologia ța nouă. Nu ți zni pot să facă. O să viața omului cu znie și după o să fie mai vigilent. Și mai vigilent. Noi, tora, nu-ți vedem astăzi, vedem cum pot să facem tehnologia ța nouă, să lucrați de noi, de interesul nostru. Așa cu fețul voi, așa cu feții Dinitrandu. Avem exemplu. Mult bun. Mindescu că acel dizzone zdecemo kontraargumenti, frică ți poți oameni ti tehnologii, că pe alanti ni găsești cum poți li șuți și sladari apuhi. Acel dizzone lucru ți mindescu că îi da și întrebări, nu știu sigur acum să adrăm, este partea de addiction, de dependență, când nu poți să o lași telefonul de mână, tu te zua de când te scolta hina până seara și dem cu telefonul tu mână. Nia esta nu ți pari niham că acățăs snacați mintea multul de multul. Putem să ne alumtăm cu asta. Aici este provizoră. Noi him la momentul torați avem într-o mână noastră smartphone. Avem la dispoziționul nostru și TikTok și Instagram, știi. Ma carte om și mini vetora o tendență nouă. Carte om ajunge dapoi la un concluzion. Ține ar ajutat mine stută ce ro ți-am chirută. Cât mi-ar ajutat? Mi-are faptă lucru bun, mi-are faptă zie mai mult. Și mult de oameni uzghin o să facă rațional și o să facă economie la chirolul ți asparg la internet.
Și de aceea mine mintuiesc că aici este un cheie temporar. Nu este că tot naș omie. Poate la tineri, la cilimeni, mai este că trece apoi la adicție. Aici este un mare problem și au prindeți lucrați și psihologie, și dascalie, prindeți lucrați și chivernici, că aici este lângoare dapoi. Dapoi aici este lângoare, trece la lângoare și se vrea gătrie dapoi. Dar stracă este lângoarea de adicție, când este ca vecini, ca soi de lângoare, spun. Aici este mare problemă. Când este o tendență, aici este tendență, o schimbă temporar. Mine ved studenții anieții, era 3 ani, 4 ani înainte, la anul de prota. Îi vedeam toate ziua la celular, zicem, la smartphone. Acei de la anul a doua, mai puțin. Acei de la anul a treia, nici mai puțin. Și când își de la lucru de-apoi, de lucrață, i-am întrebat, mai ce-ți față cu voi? Nu vi ved pe celular? Eu avem ce rost noi. Nu avem ce rost. Și așa mi zice că este o perioadă temporară la bana omului și este bana și o slândragă este chestie, nevoia economică, nevoia de integrare a cateșuntului cum zicem, human society. Cateșun vrea, nu poți să intre mai cu TikTok. Nu poți bănează cu TikTok și cu Instagram. Știați, mine este optimist, știa este e. Mas cu este disciplina cea nouă, pot să ajutăm mult, este e. Are rezistență la toate caratul, mă mine presusesc că la noi a hurhi ca proiect pilot, așa se cheamă, project pilot, a hurhi se bagă cu presiunea noastră din câmpul al media, dar se bagă este cunoșterea al media literacy, se bagă la niscante școli. Și așa, după 5 ani, se bagă la toate școlile. Mine, azi aveam un training de aici lucru cu studenții ce nu se facă dascali. Este un proiect ce este fondat de guvernul american, de ambasada americană, și ne legem la zați universitate la studenții ce nu se facă dascali. Și învățăm ei ce este media literacy, cum prinde să cunoască media, cum lucrați media, ce ei de-apoi să ducă zborul la cele mai ieniți în viață și la prinția lor și la lanț. Mine pe susesc că are tot na soluție. Maș să aibă good willing, să aibă dor bun, cum zicem noi. Afli cu lai, lipsește mai și vrei, asta vrei să-ți... E una idee mult obșată. Mai avem una întrebare de la Santa Gica, ne zice. Are una întrebare de înregistrarea populației Torbinușii. Zice, ți fațira asociațiile armânești ta să spună mamare numirul armânilor de Torbinușii? Tu situația asta. Noi, când se feți prota măsurare, de zația înainte, nu cunoscum ca asociată, din maistă avea probleme mari, știi, măsurarea de punctul așa, de optica religioză. Ei fețără mare alaturi. La noi, ortodoxia, de tot ne arată 35%. Ei scoaseră 15%. Și de-apoi se arăda toți oamenii. Și toți nu cunosc, dar este măsurarea ce arăta dația înainte. Ține scoaseră și nu ar rămâne atât puțin, 7.000 de rămâne.
Și noi aștepteam ți este che si îndrăzea tora cu misurarea țanau. Ma așa cum are ahurhită, lucrul nu ne zipun. Nu ne zipun. Vidzas, sunt 2-3 de anoci armănți ne-a răspusă, ți nu există. Și ne adunăm și aseară cu Hristul Cociu și zburăm este. De Hristos este presidentul asociației noastre. Și mintuind si suficient probleme la civerne, te este probleme. O facem la media, la social media. Și Hristos era un articol mare, te este probleme. Pe limba albaneză. Te este ce sfață, nu este opțiunea de etnia cu la misurare. Mai este că ei nu vrea, savdă. Noi școlăm boția noastră de apoi la Europa. La toate instituțiunile internaționale facem un raport că ce sfețe și o să aducem faptele concrete. Tora de tora mă adunăm toate faptele de la Armenia noastră, cum manege această situație. Mă întrebăm la toți. Mă vedem că este o tendință. La Niscanți nu este opțiunea, la Alans nu neg, la mine nu ar venit, nici nu ar venit. Are așa cum la misurarea de prota nu vine, și la mine și la prințenii. Și mine o scraie este ca fapt la un așa țifeț, una relațiune țifeț. Așa, și tot așa prinde să ținem și noi. Și te este misurare. Să ne adunăm toate faptele și să ne ținem la guvernul nostru, spunem că nu veți faptă lucru bun. Așa este soluția. Ți altă poți fițeam. Revoluție nu fițeam. Nu țes, mă, este de prota. De prota. Noi nu him oameni. Noi avem zborul de fechea noastră. Noi nu sculăm de feche. Așa. Știm ce este de feche. Alexandra, ați găsești ce este de feche? Aki Căsescu. Și Niari Hari, ideea tățea că Aniania Hari zboarele. Și mi-ndoiesc că tiburoar pot să dar mai multe cu zboarele decât pot să dar cu tufechea. Și ies cu simfună, așa este. Așa, sora mea. Hristosescu ti chirolo ținul de deș, na pruchem de sona a de bitisita emisia noastră și noi de ca fioară când o bițim mobeta cu oaspila nostru, e cu oaspita noastră, băgăm 3 întrebări scurte. Prota întrebare scurtă este desi ai un zbor armânescu, ținai mai mult țarihari. Armâna mea. Este un zbor mult bun, ți ne adună toți tu la una umbrelă. Este un zbor atent mușant. Când o dicem toți, armâna mea. Este un zbor atent mușant. Ne arsește atent mult. Așa este, un zbor umșat. Tora, ai vără măcare armânească, ținai mai mult țarihari. Măcare armânească. Noi avem aici, este carața frită. Carața frită noi avem cu multă șema. Cum pot să spun, ți poți hibă, ți pot... pita cu urțăți. O știți, este urțăți? Eu știu. Este bună. Și Adania este o față mult bună. Mult bună. Adunăm urțăți acolo afară când îțem. Și le fățem și le fățem și pita cu urțăți. Dine trandu, nu știu țițați. Țițați cu pita de urțăți. Este altă soare. O fățem noi armeni, o fățem multă bună. Și cheamă cu umci, și cheamă cu cași. Și sfață, lele ți sfață. Tantă nostă, mă. Tantă nostă mă sfață. Așa este, bune sunt topitele. Pita de urțăți este cam bună. Așa. Și tora, ați adit să ne întrebare scurtă, masă-i vără cânti cu armânescu, ținai mai mult țarihari. Noi avem niște cânturi care sunt originale a noastre. Și cânturile noastre originale nu sunt cu ISO. Și cânturile noastre originale nu sunt cu orchestra.
când cântăm cânt cu vecea noastră, stau în zuătul livare. Aici este cânt cu nostru. Stau în zuătul livare. Știm toți aici cânt. Știm toți. Aici este mai este că aflăm mai multe de aici cântul ce sunt originale. Că noi care zitină latină, noi nu aveam nici orchestra prota, nu aveam nici ISO. ISO este nu puoi intra. Nie rău când se pe armenești se cântă cu melodii slave. Cu melodii dit României, care sunt parte al folclorului din România, și parte al folclorului slav, și parte al folclorului din Arbineșii și din Gărții. Beneficiem să le avem și aceste cântițe, ma să ne facem cam profesioniști aici și să aflăm și scăftăm și să facem cântițele ce sunt mai multe originale. Cântițe ce nu alânzesc cu alte cântițe. Sunt a noastră, sunt cântițe de armeni. Aici. Aristo. Care se este și ața aici cânt, nu? Așa este, ne-ar să știi și anea. Când sunt unii cheamă panarga și nu atâta hunisiti cum scântă la noi. La noi scântă, românii scântă ni cheamă hunisiti. Ne-ar hari când sunt unii cheamă panarga și aver lui asta că un cântec a capela câte vorioară te mine ți va tot inima multu, ca atunci când este mai hunisit. Am atracat fi un cu ții arihari. Am achi câsescu ți vrei zăți. Ți Hristusescu ti chirolo ținul de deș. Să știi că mine ies de to este moabeti, ni am optimist, că mine mi minduiam că chat GPT va ia la toți em zânatea, em lucrurile, em tuti și mi Hrisescu că tine ești mult mai optimistul de mine. Și știi, noi nu zicem la studenții de jurnalismul și nu folosiți ChatGPT. Nu? Noi zicem. Mai este că vrei să faci că cum pot să facă pita cu urzeți, poți să întregi ChatGPT și tu spune. La este articol făcut cu ChatGPT. Avem rendiment mai mult. Mai este o recomandare cum streți una lungoare. Și spune ChatGPT. Așa. Noi nu este nihilist, ChatGPT este un lucru ce prinde suficient abandonare. Nu este de abandonare. Prinde să folosim cât mai mult interesul nostru. Așa. Așa este. Am mai mult isihitora și voi țin minte minduiara ta, care este ți lucru alânceaște, ți lucru fitruseaște, ți tehnologii naui ari, tot nas ne minduim cum putem să o filisim, ți vrem noi să adrăm. Așa. Haristonica noară. Alexandra, încălăciuni la toți, care stau mulți oameni ce avură este chirolul și neavzară, care stau mulți la toți frați armeni țihiți de adun cu noi. Mine am mare dor și mare speranță că noi nu va schea. Noi o să ne ținem, mai mulți de noi și mai să ne ținem toți de adun. Nu împărțați, toți de adun. Așa, noaptea bună la toți și aratima de la toți. Așa este, sarăm șată la toți și Haristoa tuturor, stămâna țighinii nu vidăm iara cu altă mobeti. Sarăm șată.